Copilul tău scrâșnește din dinți în timpul somnului? Acest obicei se numește bruxism și poate apărea în perioade de stres, somn agitat sau în etape de dezvoltare dentară. Chiar dacă uneori pare un gest trecător, atunci când se repetă frecvent, poate afecta dinții și poate provoca disconfort la nivelul maxilarului. De aceea, este important ca medicul stomatolog-pediatru să verifice dacă dinții sunt afectați și dacă este nevoie de monitorizare sau tratament. Scrâșnitul repetat merită verificat. Programează un control și află ce soluții sunt potrivite pentru copilul tău.